Salutare, bine v-am regăsit. Astăzi am decis să discutăm puțin despre funcțiile Revolve. Sunt niște funcții foarte ușor de folosit și se folosesc pentru piesele de revoluție, în general cilindri, care pot fi creați dintr-o schiță în secțiune, care se rotește în jurul unei axe de simetrie și se creează piesa. Avem aici o schiță destul de simplă. O să o creăm până la această distanță pentru a putea folosi și funcția Revolve Cut, ca să vedeți cât de simplă este. Începem pe front plane. Aceasta este axa de simetrie în jurul căreia se va crea piesa. Acum este gata piesa. Folosind funcția Revolve, foarte simplu se creează piesa. Acum, lucrând în secțiune, o să creăm acel umăr pentru a crea acei doi cilindri. Funcția Revolve Cut se folosește pe același principiu. Se creează o schiță și o axă de simetrie în jurul căreia se va efectua decupajul. Se poate observa. Până aici este gata piesa. Acum avem aici 4 găuri la 45 de grade pe care le vom realiza foarte simplu. Gaură de fi 15. O să folosim top plane. La 45 de grade. Să vedem acum la ce distanță. La 35. Este suficient să realizăm o gaură, iar apoi cu o altă funcție o să le realizăm și pe cealaltă.
extrude cut și gaura este gata. Acum o funcție care ne va simplifica foarte mult munca. Avem circular pattern prin care putem copia un feature ori pe direcția cilindrului, ori pe o placă dreaptă, pe mai multe direcții. Aici o să folosim un circular pattern. Avem selectat la Feature Cut Extrude, iar direcția este aceasta. Avem 4 găuri și este gata. Acum nu ne mai rămâne decât să realizăm această parte. Începem aici o schiță. Și aici avem o funcție care ne poate ușura munca. Pentru a nu realiza schița și aici și aici, putem folosi un Dynamic Mirror, prin care creăm doar într-o parte și se creează automat în partea cealaltă. Acum nu ne mai rămâne decât să eliminăm părțile care sunt în plus. Acestea sunt. Avem o înălțime de 10 mm. Iar acum urmează aici două găuri, lucrând tot în planul de suprafață. La o distanță de 36, o rază 5,5.
Secați și această schiță, extrude cut, și acum nu ne mai rămâne decât un mirror pe planul right plane. Și aceasta este piesa.